Moșu, a venit moșu! Auzi, mami! Ce faci, mă, Andreea? S-am venit la tine! Vino aici, moșule, stai pe scaun lângă Brad. Hai, vino aici lângă mine. Mă schimbă-ți vocea aia. M-am făcut rus. Ce faci, mă, Andreea? Ai fost cu minte? Nu prea ai fost cu minte, am auzit. Pune tata lui Mușu, vorbește cu Mușu. Ai fost? Am mai făcut și eu puține greșeli, dar nu o să mai fac, Mușu. O să fii cu minte de acum, nu? Da. La org ai mai studiat? Nu. De ce? Mai grozul. Tati nu m-a învățat. Păi o să te învețe tati de acum. Ia să vedem ce am Moș mai... Crăciun, Moș Crăciun, noi am pregătit o melodie, vrei să ne asculti? Da, cum să nu? Ia să vedem. Doi. Zi-mi o poezie, Andreas, ca să vedem ce cadou ți-a adus moș. Eu sunt furgul de nea și vin cu iarna grea. Acoper mulți copii și adu pentru copii un dedelul pe care să zboare să milioare. Pentru cel micuț aduc nămesc drăguț, dar ce să schimbă în grabă la un moment de zăpadă. Sau un burgărmăi, lupta-i strântoi. Bravo, Andreas, vino să te pupe moșul. Și dacă îmi cânti și mie cu Moș Crăciun, Da. cu negativ, îmi cânti? Da. Ia să vedem. Cum se vede? Moș Crăciun cu pete galbe a sosit de primămet și aduce daruri dute la fetițe și băieți. Mai tare. Moș Crăciun, Moș Crăciun. Povestește când toți anii negreșiți, Moș Crăciun din glas sosește, niciodată n-a lipsit. Moș Crăciun, Tare, mami. Moș Crăciun, Moș Crăciun de fete galbe, în cotovle s-o apuci, ce-ai spunta florile galbe, de la noi să nu te duci. Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun. Bravo, Bravo, Andreas! Foarte Andreas. frumos! Uite, moșul m-a trimis la tine pentru că moșul e foarte ocupat și eu sunt ajutorul lui. M-a trimis, el nu poate să ajungă la toți copiii și m-a trimis pe mine și să vedem ce ți-a adus. Da, mi-a zis că trebuie să fii cu minte ca să mai vină și la anul, da? Mai Să fii gros. ascultător, să o asculți pe mami, pe tati Da, și să te apuci de orga aia, bine? Și să mănânce. Și să mănânci. da. Asta e cel mai important. E cel mai important Ia să spune mănânci, tu, să te tati, faci că mare. cunoști și pe roboțelul. Cum îl cheamă pe roboțelul lor? Care le spune lor ce faci tu. Zurzărer. Da, am văzut dacă lista moșului. M-am uitat la un desen frumos. Foarte frumos. Ia vezi, mami, ce ți-a adus moșul. Ia uite. Ăla Ce? știu. E ăla de să întinde o grămadă. Ridică-te, mami, în piciorușe. Păi n-ai cerut tu asta? Ridică-te și tu în piciorușe. Ăsta
Ia uite câte dulciuri ți-a pregătit moșul aici. Ia uite. Răstoanele moșule. Uite ăsta ca să-l pui în brad. Că am înțeles că e cam incomplet bradul. Da? Da. Și asta la fel. Moșule, dar voi toate astea le știți așa din... Da, Din ținem intuiție, minte nu? tot ce ne cer copiii. Noi ținem minte și încercăm să le facem pe plac. Ia uite. Ce e aici? E de-alea Lego. De-alea Lego. mici. Sunt de-alea, mami. Sunt de-alea mici. E și până la ușan. Ai văzut? Dar vreau tu să-mi cumperi mie. Da, tati. Ia uite, tati, ce de dulci. Și măsuța, ai văzut-o tabla? Dar în spate acolo ce ai, moșule? Oh, ia uite ce are Păi moșul tabla aici. e tabla. Și ce trebuie să facă? Să învețe alfabetul complet? Da, trebuie să înveți Știi alfabetul. alfabetul? Ia întreabă. Știi alfabetul? Ia spune-mi și mie Știu alfabetul. până la... Nu până la mu. Știu până... Hai, spune-i până la cât știi, mami. Până unde știu. Hai, spune. Hai, spune și mie alfabetul. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. L. Da, aici. Știu până la K. Capa, cum, mami, știi mai departe? Ba nu știu Capa, până la K. L. Și culorile le știi? Da. În engleză? Ia, vezi că Am Moșu uitat. știe și engleză, Nu. și franceză, și tot. Albastru e blue. Roșu. Roșu e red. Da, bravo. Galben. Yellow. Verde. Green. Bravo, Andreas. Văd că ai învățat și culorile. Dar să numeri în engleză știi? Nu prea. Nu prea Nu știu. prea. Dar A o să uitat. înveți, Până nu? la 10, Da. știe. A uitat. Eu știu până la 100 dacă vrei. 1, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5. Până la 5. Nu mai vrea. Bine, uite, Moșu mai are și altă treabă și trebuie să mai și... Trebuie să ajungem și la alți copii, că ne așteaptă și ei. Da. Și ne vedem la anul dacă ești cu minte, Andreas. Și promis că o să fii cu minte Promit. și o să asculți pe mami, pe tati și o să mănânci. Să te faci mare, Moșul, da? moșul e adevărat că dacă el mănâncă bine, sănătos, la anul îi aduci ceva mai frumos și mai Da, bun? o să-ți aduc orice îți dorești. Dacă tu o să La mănânci, TV-ul, cred. dacă tu o să mănânci și o să fii Știi cu ce minte, mi-am să zici... dorit eu ce mai mult? Decât scrap mecanic, atâta. E un joc. Dacă- Construiești. Dacă o să fii mănânci cu minte și de o să Revelion. mănânci de Revelion și Da. de Crăciun, mâine e Da. Crăciunul, da? Da. Dacă o să mănânci, la anul o să-ți aducă moșul ce-ți dorești tu. Da, dar de Revelion o să poate ne Știi întâlnim de ce nu să- ți-a adus moșul Știu. jocul, nu? Da. De ce? Că? Dar destul de cuvinte. Așa, și... N-ai mâncat. N-am mâncat. Păi vezi? Și o să mănânci ca să-ți aducă moșul Da. ce-ți dorești, nu? I-a adus și, Așa, Andreea, sper să și te ține Spider-Man? promisiune. Da. jocul cu Spider-Man. Dacă asta îți dorești, și o să-ți aduc și jocul cu Spider-Man. Și atâta. Dacă îmi promiți, Da, îți promit. bine, Andreas.